tuturor și bine ați venit la un nou videoclip de Minecraft Parkour. Știu că trebuia să-l postez acum 2 zile, cam așa, dar pentru că nu am postat, am fost plecat și n-am putut, o să postăm și un episod de Critical Ops după. Și da, avem o mapă de parcurs, dacă vreți să facem serie, hai să vedem. Citești? Hai. It's my second map and it's all parkour. It's called the 5 levels of parkour. On this map there is 5 levels of parkour. Făcut de așa. Please no cheating or placing breaking any blocks. Thanks. Hai. Start. Sunt aici cu vărul meu. Hai, nu mai spune. Am început deja parcurul. Este destul de simplu, dar o să luăm mai grele mai încolo. Acum ai început de serie și dacă vreți să facem serie. Și da, pe canalul meu ați văzut până acum doar Minecraft, dar o să vedeți mai multe chestii mai încolo și Five Nights at Freddy cu hack. O să vă las și link în descriere. Slither.io, da, am căzut. Foarte nebulos, tank.io, mai multe chestii, terminat. Și, te bagi. Și, nu știu, o să vedem, dar astea sigur o să le avem. Nu mi-a făcut sprint-ul. Păi termină. Nu suntem mai să ne batem. Hai, urcă. Nu. Nu mă apuci. Dar nici nu vreau să te lovesc. Nu vreau. Termină. Nu mai pot să-l fac pe ăsta. Și eu Nu? n-am făcut și pe 5. Da? Nu mai pot să-l fac pe ăsta. Sunt 5 nivele aici. Level 1 of 5 levels of parkour is completed. Start level 2. Ok, am completat nivelul 1 din 5 și să începem nivelul 2. Nu, era să cad, dar bine că e scară. Așa. Ce? Am ajuns și la level 2. Deci la 3. Da? Și la level 3. Grit is so you barely made it, just kidding, haha. No bang, level 3 of 5 levels of parkour. Hai să începem nivelul 3. Vreau să cad, dar... Bă, nu mi s-a pus sprintul. Ce frumos. Am ajuns și la 3. Bravo. Dar 3 e simplu. Știu, dar mie nu mi s-a pus sprintul. Avem spawn point aici, deja din prima. un fel de scară. Prima încercare. Mie dacă mi se punea sprintul, făceam. Am făcut din prima încercare pe 3. Mie nu mi s-a pus sprintul. La 4. Adică practic să la 5, că 4 e simplu. Știu, 4 e mai simplu. Facem din prima. Dacă greșim la 4, suntem mai... Trebuie să Știi, știi că am reușit să mor la 4. Da? Am căzut, uite de-am eu văzut. Uite unde am căzut. Am căzut între astea. Dar lasă. Se pune că l-am făcut. Ba nu! Eram la ultima. De la 4. Uite ce fac. Știi? Dacă Dacă mă duc, uite așa. du-te la 4. Gata, l-am făcut. La 5. Poate fac pe 5 din prima. Eu încă sunt la 3, că greșesc chestii banale. M-am dat în spate, cam. Se urcă porcul pe scară. Da? Se urcă porcul pe scară. Haide.
Bă, dar ce merg așa? Am fost de pe scară. Iar? Și eu cad de pe scară. Ești la 5 tu? Bă, am sărit prea mult. Hai să vedem. Știi, mai știi când am pus lână? Da. Încă mai e lână. Da? Da. O sparg? Sparge-o ca să nu te șa. N-am apucat să sparg, că am murit. Sari. Știu. Hai, 3. Bă! Fa! Fira. Era să trec. Știi, cred că pot să fac pe 5. Da? Am sărit direct aici. Pe scurtătură. Frate, cum am căzut? Am căzut. Ai murit sau nu? Nu. 3 inimi. Era să cade pe scară. Era să cadă. Haide. L-am trecut pe 3. Level 3 of 5 levels of parkour has been completed. I hope you know what after 3, 4, level 4. Up the ladder to continue to level 4. Hai să începem level 4, care dacă urcăm scara asta o să fie foarte simplu. Așa, bă, ce caută corpul ăsta aici? Hai. Ok, uitați cât de simplu e 4. Foarte simplu. Nu vezi în ce am scris. Ce ai scris? Ceva. Mai bine că nu. Grid job, level 4 of 5 levels of parkour. Lasă-mă. Doamne, termin! Am murit? Ce enervant ești. Continue to level your last level by going up the ladder. Hai să începem nivelul 5. Ultimul level. Ce enervant poți să fii. Poți să faci și tu asta. It level 5, good luck. Hai să începem. O să... I feel the you loss. Hai să începem. Așa. Era să cad, dar n-am căzut. Oh, cum am căzut. Hai că mai încercăm, nicio problemă. Mersi. Acum nu mai e. Nu poți să te prind că ți-aș vorbi de... Da. Termină! Frate. Lasă-mă să urc scara.
pus acolo. Fă parcurs. Mă, care Tot nu te las. Oh! A rămas la jumătate de viață, serios. O să mor. Trebuie să mor? Da. Și eu vreau să aștepta să vorbesc. Să fac parcurs. Fac scurtătura de parcurs. Avem o scurtătură bună aici. Ok, astă seară este luna plină. Aici în joc. Hai să vedem. Hai să sărim acolo dacă. Oh, ce era țar. Mă cred că a făcut shift. Hai că eu o să pun pauză pentru că durează prea mult să terminăm level 5 și ne vedem când îl terminăm. Ok, am revenit, am trecut nivelul 5, a durat foarte mult, dar totuși n-am trecut și n-am mai filmat că dura o grămadă. Haide. Congratulations, you did it. You made it. Yay. Ce? Aici, următorul. For more fun, if you like this map, go check out my other map. It's called Try to Escape the Prison. If you've already played that map, then play this map backwards if you can. PTU, my name is Asha, so remember me forever. Și aici trebuie să stau. Nu mai iubi. Scuze. Thanks for downloading 5 levels of Parcurs. Ok. Cam tot cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut apăsați butonul de like. Și dacă mai vreți episoade, spuneți în comentarii. Și să ziceți dacă vreți să facem o serie, poate să facem, cine știe, dacă vreți. Și cam atât cu acest episod. Pa, pa!